până la urmă a fost extradare sau expulzare? Pare mi se SIS-ul a venit cu un comunicat și a fost juridic, dacă nu greșim noi, și termenii care au fost folosiți și termenii care apar și în toate documentații și în toate procedurile este declararea persoanelor ca indezirabile și nu e cuvântul expulzare, dar e ceva de expulzare, în fine. Sunt categorii și ale expulzării. Cu siguranță nu e extradare, cu siguranță nu e acolo. Dar, în fine, chestiunile care au fost discutate atunci în comisie, argumentele care au fost aduse legate de securitatea națională, ele au fost ascultate, ele au fost înțelese, legate de procedurile legale. Cei de la SIS au comunicat că au respectat în tocmai procedurile legale. Comisia și, așa cum am menționat și sâmbătă, urmează acea subcomisie eventual să mai solicite informații și de la alte instituții care erau implicate în întregul proces, în mod special Biroul de Migrație și Azil, care a avut decizia de fapt ca atare, ei au luat decizia ca atare. De aia, dacă vor mai fi dezvoltate subiectele ca nivel de proceduri și toate elementele legate de protecția drepturilor omului și drepturile de ședere, inclusiv a străinilor, vor mai fi dezvoltate în continuare, vom vedea absolut toți această